Slava lui Dumnezeu stai nasconde a lucrurilor, iar slava împăraților stai în cercetarea lucrurilor. Proverbe 25, versetul 2, Dumnezeu să ne binecuvinteze, să te binecuvinteze. Dumnezeu să ne ajute să înțelegem că avem nevoie să creștem în înțelepciune, să creștem în har și să ne întărim, să creștem în tărie și în putere. Unele lucruri deocamdată nu putem să avem acces la ele sau pot să zic chiar Dumnezeu ne protejează să nu cumva să fim expus la ele. De ce? Nu avem încă tărie. Nu am dezvoltat încă tărie, nu am dezvoltat încă creștere. Uite, vreau să citesc un text din cartea lui Daniel, dar hai să-ți arăt din Scriptură lucruri despre care vorbesc, da? Biblia zice așa. Când Israel a ieșit din pustie, Dumnezeu a făcut să facă un ocol în pustie. Nu l-a dus pe drumul cel mai scurt. Da? Și Biblia dă motivul pentru care. Deci Dumnezeu face că poporul lui să facă un ocol. Da? Din ce motiv? Hai să caut în Exod 13. Hai să mă uit. Exod. Da. Uite, e versetul 18. Ok. Chiar 17. După ce Faraon a lăsat pe poporul să plece, Dumnezeu nu l-a dus pe drumul care dă în țara filistenilor, măcar că era mai aproape. Căci a zis Dumnezeu, s-ar putea să-i pară rău poporul lui, văzând război și să întoarcă în Egipt. Și Dumnezeu a pus pe popor să facă un ocol pe drumul care duce spre pustie, spre Marea Roșie. Deci Dumnezeu, când vede că nu ești pregătit, din dragoste te face să faci un ocol. Ca să nu vezi anumite lucruri. De aceea să nu rizi de cineva care trece sau experimentează lucruri care pentru tine ți se pare science fiction. Nu ride, nu batjocori. Pentru că s-ar putea că Dumnezeu să te fi trecut printr-un ocol unde deocamdată n-ai văzut asta. Dar nimeni nu te garantează că mâine nu te vei întâlni și tu. Când Dumnezeu a văzut că nu sunt pregătit, ocol, ca să nu vadă războiul, poporul nu era pregătit să vadă anumite lucruri. N-avea tărie să vadă anumite lucruri. Doar vederea războiului putea să facă ca poporul să zice, mai bine ne întoarcem să fim sclavi în Egipt. Dacă a fi liber înseamnă să avem noi astfel de război, nu, mai bine ne întoarcem. Deci nu erau pregătiți. Dumnezeu a făcut un ocol. I-a păzit. Dar nu a făcut asta veșnic. Acel ocol, acest moment, era un moment să crească, să se dezvolte. Deci când Dumnezeu știe că ceva e periculos pentru tine, chiar dacă tu vrei, Dumnezeu să zică, nu facem ocol deocamdată. Nu ești pregătit. Și mă adresez aici la frații mei, la sorile mele, care avem dorința sinceră să avem experiențe cu Dumnezeu și ne rugăm, dar nu avem grijă de creșterea noastră. De multe ori Dumnezeu zice, nu, experiențele astea deocamdată le ocolim. Pentru că sunt un pericol pentru tine. Când Dumnezeu vede că ceva e periculos pentru tine, chiar dacă tu vrei, o să zic, nu, facem ocol. Hai să-ți arăt, dacă toți suntem în Exod, hai să merg la un alt text.
Exod 33. Domnule zice, Domnule scuze, Moise zice la versetul 18, Moise a zis, arată-mi slava ta. Versetul 20, Domnul i-a zis, fața nu vei putea să mă vezi, căci nu poate un om să mă vadă și să trăiască. Versetul 22, și când va trece slava mea, te vei pune în capătura stâncii și te voi acoperi cu mâna mea până voi trece. Deci Moise cere un lucru, ce arată-mi slava ta. Dumnezeu zice, ce ai cerut? Nu că nu vreau, dar te va omorî. Atunci va trebui ca slava mea va trece, dar o să ne organizăm totuși să te ocolească. Să nu mă vezi, să nu vezi slava din față, dar să mă vezi de dinapoi. Un fel de ocol. Adică Dumnezeu zice, ok, exact ce ai cerut e prea periculos pentru tine, vei muri. Dar hai să ocolim un pic, dar tot voi face să tragă slava mea, dar o vei vedea pe dinapoi. Deci, când tu ceri un lucru, aici e vorba de Moise, da? Care se ruga și imediat se întâmpla, fie că Egipt era lovit, fie că putea să oprească un fenomen care a lovit Egipt dintr-o rugăciune. Deci nu este oricine. Și totuși chiar și Moise, când a cerut ceva care era periculos pentru el, Dumnezeu a creat un fel de ocol. Foarte bine că vrem să-L experimentăm pe Dumnezeu. Foarte bine că vrem să avem experiențe cu Dumnezeu. Să avem grijă că ne întărim. Pentru că acele experiențe cu Dumnezeu cer o anumită tărie. Altfel sunt insuportabile sau chiar sunt mortale. Dumnezeu zice lui Moise, nu, ce ai cerut o să mor. Nu vei suporta. Dar facem un mic ocol. Vei fi expus la slavă, dar o vei vedea pe dinapoi. A înțelege, a crește în înțelepciune, înseamnă și să înțelegem astfel de lucruri. E neînțelept să zici, nu, vreau să mă întâlnesc cu Domnul, vreau să Domnul să-mi vorbească, dar nu dezvolt tăria de a suporta experiența. E neînțelept. Vreau Domnul să mă vorbească, dar nu te pot disciplina să stai 3 ore în prezența lui Dumnezeu. Tu singur, nu poți. Dar vrei. Asta e problema generației noastre. Vedem din Scriptura, ne dorim slava Domnului, dar nu vrem să dezvoltăm această creștere. Motivul pentru care, de exemplu, la Speranța, încurajez copilul Dumnezeu să înțeleagă că e responsabilitatea lor să dezvolte tărie și să dezvolte capacitate de a sta în prezența lui Dumnezeu. De aceea vezi, în ultima perioadă, împărtășesc cuvânt, miercuri, și apoi ultima jumătate de oră, rugăciune. Non-stop. Trebuie dezvoltat capacitate de a sta înaintea lui Dumnezeu. Minimum e o oră. Dar încep cu jumătate de oră. Apoi să trecem la oră. E neînțelept să nu faci nimic să devii mai puternic, dar vrei să auzi glasul lui Dumnezeu. E lipsa de înțelepciune. Nu degeaba Scriptura zicea că copilul creștea în înțelepciune. Pentru ca să fii expus la anumite lucruri, trebuie să crești în înțelepciune. Trebuie să înțelegi anumite lucruri. Dumnezeu să ne ajute să înțelegem asta. Avem nevoie să dezvoltăm o anumită tărie. Să creștem în înțelepciune.
ca să putem fi expus la anumite experiențe cu El. Altfel, ne pune pe opțiunea de ocol. Hai să ocolim, deocamdată nu ești gata. Dumnezeu să ne dea înțelepciune. Que Dieu te bénisse.